Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia pe parcursul acestei săptămâni. Și vă rog frumos de ei să vă luați informațiile care vă sunt de real folos. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, vă mulțumesc pentru vizionare, pentru mesaje și suport, iar dacă acum m-ai întâlnit pentru prima dată și rezonezi cu mesajele mele, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul. Avem un potențial la nivel energetic mai liniștit față de ultimele 2 săptămâni. Dar asta nu înseamnă și că vom respira ușurați pentru că avem foarte multe de făcut. Fix la început de săptămână, Soarele își începe tranzitul prin Balanță și deopotrivă Marte își începe tranzitul prin Scorpion. Marte în Scorpion este în domiciliu, este un semn pe care îl coguvernează alături de Pluton. Marte este planeta acțiunii, în semnul Scorpionului înlătură obiceiurile nesănătoase. Vine cu foarte multă energie, dar este o energie tranșantă, o energie care controlează, o energie care vede negru în fața ochilor. Metaforic vorbind, ai această posibilitate, până când iese din Scorpion, să faci curățenie în viața ta, să te desprinzi de obiceiuri nesănătoase, să reglezi acele lucruri care sunt disfuncționale. Poate veni și cu foarte multă forță, cu foarte multă nervozitate. Marte în Scorpion este războinicul trezit. Așadar trebuie să fim puțin atenți în această direcție. Este și foarte multă voință, foarte multă determinare, mai ales în raport cu ceilalți, pentru că Soarele intră în Balanță. Ar fi bine, înainte de a acționa, să vezi ce au și ceilalți de spus. Și mai mult decât atât, este o perioadă care îți cere răbdare. Cu răbdarea vei reuși să faci față acestor 2 tranzite. Balanța ca arhetip, pentru că este pe axa berbec-balanță, s-ar putea să te pună față în față acum cu situații, adică să-ți apară fix oamenii sau situațiile care nu-ți convin. Iar tu va trebui să dai acest test al răbdării. Tendința va fi să fii tranșant, să faci lucruri impulsiv, să nu stai la discuții, să intri în conflict, cel mai probabil, desigur, depinde de nivelul tău de evoluție. Sau hai să vedem ce putem face pentru a transforma această situație, pentru a scoate ce putem mai bun din această situație. Sunt multe de vorbit, vom vorbi pe parcursul acestei săptămâni, de la zi la zi, câte puțin, pentru a nu fi copleșiți. Dorințe, avem arhetipul racului aici prezent și numărul 3. S-ar putea să fie și o perioadă cu atracție sexuală, s-ar putea să fie și o perioadă cu pasiune intensă, s-ar putea să fie și o perioadă în care să se nască sau să dezvoltăm mici obsesii pentru situații, obiecte sau oameni. Să fiți vigilenți și în acest sens, din cauza dorinței de a ne simți în siguranță la nivel emoțional. Avem 3, este numărul arcanei împărăteasa, semnul racului, care înseamnă siguranță emoțională. Vreau să știu pe ce mă bazez. Claritate, mi-a ieșit această carte întoarsă, asta înseamnă că ceea ce am intuit anterior este corect. Vreau să știu exact pe ce mă bazez. Dacă apar situații unde planurile vă sunt răsturnate, pentru că avem în continuare întreg arsenalul astrologic în retrogradare, aproape tot. Este o perioadă în care prin Uranus în Gemeni să încerci să faci față provocărilor într-o formă inedită. La nivel internațional se întâmplă foarte multe lucruri despre care voi vorbi mai multe mâine, dar în principal să știți că nu este o coincidență că pornesc foarte multe conflicte în foarte multe țări din această lume. Din punctul meu de vedere sunt toate regizate, în sensul în care există o făclie, o flacără care se aprinde acolo, iar oamenii urmează această flacără mai mult inconștient decât conștient, pentru că sunt nemulțumiți, pentru că, iată, Marte în Scorpion va lucra. Suntem într-o perioadă în care se așteaptă ceva și după încheierea acestei perioade, cu siguranță se va întâmpla ceva. Mai ales pentru că am avut aceste 2 eclipse foarte puternice, sunt ultimele din acest an, cel puțin din acest punct de vedere putem respira ușurați. Avem numărul 1 și arhetipul Fecioarei, magicianul,
pe Mercur, care de altfel și guvernează Fecioara și Gemenii. Deci pot fi vești, situații pe care le clarifici pe parcursul acestei săptămâni, de care trebuie neapărat să te ocupi pentru a scăpa de un dubiu. Atenție însă la pornirea pe care o ai atunci când începi această acțiune de clarificare a lucrurilor. Poate fi vorba și despre o relație, poate fi vorba și despre pasiune, despre faptul că cineva este cu ochii pe tine. Și vitalitate, sigur că da, pentru că Marte în Scorpion aduce vitalitate, dar aduce și nevoia de a elibera foarte mult din acele lucruri, din acele situații care ne îngreunează viața. Aici avem arhetipul Taurului, șarpele care este simbolul Scorpionului și niște smochine. Smochinele ajută corpul la detoxifiere, deci este o săptămână bună pentru a elibera tipare nesănătoase, pentru a scăpa de dubii, tot ceea ce credem noi că este toxic pentru noi. Semnul Taurului, arhetipul Taurului vorbește despre stabilitate, despre acumulare. Poate fi o săptămână, uite, pentru detoxifiere, pentru sucuri naturale, pentru plante, pentru a scăpa de toxinele din organism, pentru a scăpa de situații toxice sau pentru a pierde kilograme, pentru a începe o dietă. Avem 9 de spade, 7 de spade, cavalerul de spade, 6 de bâte și soarele. Foarte multe situații care se pot clarifica. Ai nevoie de claritate sau trebuie să ți-o creezi singur? Dacă ești confuz, dacă nu știi ce să faci în primul rând, indicat ar fi să-ți faci o listă de priorități sau important este să te apuci, pentru că pofta vine mâncând, conform proverbului. Este o perioadă în care să nu te autosabotezi, în care, pentru că soarele este în balanță, să nu dai vina pe ceilalți, să încerci să vezi și rolul tău și acțiunile tale, pentru că asta îți va aduce succes. În zona de relații este o perioadă în care s-ar putea foarte mulți dintre voi să aveți o senzație foarte apăsătoare și să vreți neapărat ca punctul vostru de vedere să fie valid sau cineva își impune un punct de vedere, vrea neapărat să fie situația în favoarea sa, fie că vorbim despre niște cupluri stabile, fie că vorbim despre o relație care are o energie de du-te vino, este o perioadă care poate ajuta la clarificarea situației, în sensul în care, cu cât te liniștești mai mult, cu atât mai limpede vei vedea cu claritate și în adevăr, în autenticitate, ceea ce se întâmplă exact în relația ta. Poate fi o perioadă în care unii dintre voi, mai ales dacă sunteți singuri, să ieșiți în lume, să riscați ceva, să vă permite să fiți vulnerabili pentru a putea întâlni pe cineva sau să vorbiți cu oamenii, să vă schimbați puțin mentalitatea, puțin părerea despre cum vedeți voi relațiile sau pur și simplu să aveți un moment de introspecție, dar în adevăr și în autenticitate, pentru că asta vă poate duce către un potențial de relație fericită. Pentru aceia dintre voi care aveți cupluri, relații stabile. Este o săptămână în care s-ar putea ca voi să fiți pe fugă, comunicarea să fie pe fugă pentru că aveți treburi de realizat, trebuie să mergeți la locul de muncă sau aveți responsabilități de care trebuie să vă ocupați, dar lucrurile se vor face și se vor face bine. Poate fi vorba și despre niște bănuieli, despre faptul că unii dintre voi doriți claritate în ceea ce privește partenerii voștri de viață, indiferent de motivele din spatele acestor dubii care acum vă dau bătăi de cap. Pentru marea voastră majoritate, energia spune în felul următor. Vei afla și ce afli te poate încânta. Poți fi foarte mulțumit de informațiile pe care le afli. Pentru alții dintre voi poate fi soluționarea unei cumpene pe zona de relații. Acolo unde ne tot certam, simțeam că lucrurile nu evoluează în direcția potrivită, dintr-o dată, prin energia din acest context actual, lucrurile să înceapă să se rezolve în fața ochilor voștri și să nu vă vină să credeți.
6 de bâte și soarele aici ne conturează un profil foarte arogant, aproape narcisic. Atenție, în consecință, pentru aceia dintre voi care sunteți în relații toxice, pentru că următorul pas, coerent, logic și normal, ar fi detoxifierea, adică să începeți niște acțiuni de eliberare, de claritate, de clarificare a situației, pentru că altminteri rămâneți în această energie a stresului, a insomniei, a sistemului nervos dezechilibrat și nu veți putea gândi limpede. Practic sunteți într-un cerc, într-o roată în care vă învârtiți la nesfârșit. În zona planului material, unii dintre voi la locul de muncă, spre exemplu, puteți fi copleșiți tocmai pentru că aveți această stare sau pentru că aveți parte unii dintre voi de situații în care lucrurile nu funcționează neapărat bine. Acele lucruri nu funcționează bine pentru că până acum voi ați tăcut și v-ați autosabotat. Este un proverb românesc care spune: mi-am furat singur căciula. Am tăcut crezând că fac bine. Însă, în această perioadă, prin Marte în Scorpion și prin Soarele din Balanță, aveți oportunitatea să vă spuneți punctul de vedere pentru a avea parte de o negociere, pentru a avea parte de un prilej foarte sănătos, să spuneți coerent ce vă deranjează. Pot fi ședințe neanunțate, poate fi o delegație, poate fi o deplasare, puteți fi foarte mult pe drumuri în această săptămână, dar rezolvați și multe lucruri. La nivel medical, stres, dureri de cap, atenție la răceli, a început sezonul, s-a creat egregorul, se reactivează șinele vechi ale conflictelor anterioare rămase acolo, deschise și nevindecate, dar uitate sau ascunse. Deci tot ceea ce are legătură cu gemenii, cu sistemul respirator, poate fi acum declanșat. Răceli, viroze, tot felul de lucruri și de inflamații în urma inflamațiilor mentale și emoționale, să le spunem așa. Se pot rezolva rapid prin înțelegere, prin conștientizare, dar și prin ceaiuri sau hrană caldă. Sucuri care să te ajute, supe. Vreau o carte pentru asta. Uite, pajul de cupe. Ce vreau eu nu este posibil sau mi este foarte greu să obțin ceva. În perioada ce urmează poți începe să acționezi, să obții niște lucruri. De asemenea, s-ar putea să fie cumva o perioadă în care să nu te ia cineva în serios și tu chiar să vrei să transmiți niște lucruri, dar să ai senzația că ești ignorat. Poți aduce claritate, poți bate la ușă și poți să susții punctul de vedere. Mai poate fi și o săptămână în care să se întâmple anumite lucruri cu ai voștri copii. Uite, să fie ceva stări de stres sau situații stresante în ceea ce privește copiii voștri. Ori sunteți foarte mult pe drumuri, ori aveți parte de situații sau de oameni imaturi și superficiali, nu pentru că ați avea voi ghinion, ci pentru că întreaga lume este așa. Dar se pot lămuri situațiile și vă puteți croi încetișor, precum furnica, calea să ajungeți unde vă doriți. 9 de monede. Poate fi o perioadă de revenire la nivel financiar, o perioadă în care unii dintre voi puteți ajunge la concluzia că mai bine singuri decât singuri în doi. Poate fi și o perioadă în care voi singuri să vă dați seama de niște lucruri importante și să aveți curajul să le transmiteți. Sau poate fi o perioadă pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, în care în sfârșit să vă doriți cu adevărat o relație și să nu vă fie teamă de orice s-ar întâmpla, pentru că dacă voi condiționați, aveți niște idei subiective, relația va fi așa cum vă imaginați sau nu permiteți potențialului să vă aducă pe cineva în viața voastră pentru a avea o relație. De asemenea, este și o perioadă în care să fiți atenți că s-ar putea să existe o energie așa care să vă împingă, să vă dați demisia, să plecați, să faceți ce vreți voi, să vă faceți afaceri pe cont propriu,
Energia nu este neapărat stabilă în această direcție, avem parte de foarte multă volatilitate în toate domeniile, volatilitate pe care dacă o simțiți bine, dacă speculați, să spunem așa, foarte bine momentul, puteți avea succes. Este aici o situație, un management al crizei, o gestionare foarte bună a unui moment de criză, dar care aduce un rezultat formidabil. Cavalerul de bâte, energie foarte multă. Este o săptămână pentru a face bani, este o săptămână pentru a lucra, este o săptămână destul de echilibrată în acest sens, este o săptămână în care, așa cum am spus, dacă folosiți ceaiuri, dacă vă hidratați, dacă mâncați corespunzător și aveți grijă la aceste aspecte, organismul vă susține să faceți și alte lucruri. Stomacul este legat de creier. Fericirea vine din stomac. Și uite temperanța. Spre sfârșit de săptămână lucrurile se liniștesc și cam începând de vineri așa veți fi foarte mulțumiți, veți respira ușurați. Practic veți spune, hai că am trecut cu bine peste toate. Poate fi vorba și despre cineva care insistă să vă cucerească, să știți, este o persoană aici de care unii dintre voi nu mai scăpați. Dar pas cu pas vă puteți echilibra și le puteți face pe toate. O părere de rău. Poate apărea cineva din trecut sau o persoană care este prezentă acum în viața voastră, căreia să-i pară rău. Fie pentru că este la distanță de voi, fie pentru că a spus ceva, fie să reglați o părere de rău, o ceartă, un mic conflict în această perioadă, astfel încât toată lumea să fie bine. Și ideea este, pentru această săptămână, cine face primul pas, pentru că aici va fi provocarea, s-ar putea să fie mândrie la mijloc. Și uite un 6 de cupe. O revenire, o împăcare, o bună gestionare a crizelor, o revenire în sensul medical. Unii dintre voi vă puteți reveni după un tratament, după o operație, după o intervenție chirurgicală. Pentru alții dintre voi este liniște, poate fi o revenire la nivel financiar sau poate pur și simplu atingeți un obiectiv foarte important. Mai luăm o carte și apoi vedem ce ne spun talismanele. Vegetarian. Această săptămână vă susține pe fiecare dintre voi, ne susține pe fiecare dintre noi să ne detoxifiem organismul. Fiecare așa cum știe cel mai bine să o facă, fără să fie necesar să urmeze o anumită dietă. Sunt niște flori de nu mă uita aici, niște narcise, poate fi un conflict cu o femeie care se rezolvă sau poate tu ca mamă, tu ca femeie în această perioadă, cu cât te liniștești mai repede și spui fac cât pot, fac ce pot, cu atât mai repede se schimbă și energia din casa ta. Mie personal îmi place energia și consider că după această săptămână vei fi câștigat ceva, vei avea ceva în plus sau vei fi mulțumit profesional, financiar, personal de cum au decurs lucrurile. Mă gândesc la acest cuvânt vegetarian, la proteina din carne. Proteina este bună pentru mușchi, deci cineva este încordat, își arată mușchii. Pot fi mici lupte pentru putere pe care le puteți dezarma încă de la început. Nu intrați în conflictul respectiv, lăsați persoana să se certe cu pereții, cu vântul, ficatul. Evitați furia, de asemenea fiți atenți la următorul aspect. Dacă vă simțiți obosiți, totul pleacă înainte de a fi metabolizat de ficat de la splină. Deci hrană caldă, mai ales pentru doamne. Roata destinului, ceva ce v-a înfuriat se rezolvă, o situație care vă înfuria se rezolvă. Scăpați de o grijă. Se liniștește ceva, uite, vă relaxați, vă calmați. Dar trebuie să și înțelegeți ceva din acest eveniment, din situația care v-a stresat. Unii dintre voi s-ar putea să aveți niște examene de dat sau începe ceva. Ceva la nivel academic, un curs, vă gândiți la anumite lucruri. Pentru unii dintre voi mesajul este să apreciați această șansă sau să profitați de această șansă. Uite, se relaxează o situație, ori la locul vostru de muncă, ori voi și cineva drag, ori voi și șeful, voi și șefa.
se lămuresc niște lucruri, dar acolo trebuie răbdare pentru a putea demonstra ceea ce trebuia demonstrat. 2 zile, 2 puncte, sau este vorba despre o luptă pentru putere unde cineva crede că are dreptate și de acolo lucrurile sunt denaturate, se agravează într-o formă care este scăpată de sub control. Totul se rezolvă în perioada ce urmează prin calm, prin gestionarea propriilor emoții și prin a spune ok, stop, înainte de a ne certa, hai să vedem pentru ce ne certăm. Pasărea Phoenix și protecție pe zona de relații, se poate rezolva ceva. Aici este vorba despre o persoană care admite niște lucruri, ori sentimentele, ori că s-a înfuriat degeaba, ori are așa un proces de conștientizare de sine și se poartă mai frumos în această săptămână, chiar dacă tace și nu spune scuze, iartă-mă, am greșit, veți vedea din comportament. Credința, ceva legat de Franța poate fi aici, sau cu cât ești mai încrezător, cu atât atragi mai multe lucruri bune, o dorință care ți se poate îndeplini pentru că ai sprijin divin, energia te susține, oamenii din jurul tău te susțin. Uite, la nivel financiar lucrurile încep să meargă din ce în ce mai bine și parcă și tu capeți mai multă încredere, te bucuri de aceste evenimente. Nebunul, un început. Unii dintre voi căutați o șansă sau vreți să rezolvați ceva financiar, ori să investiți într-o afacere, ori este ceva legat de serviciu, dar situația se schimbă, este doar temporară. Uite, poate fi o lipsă de apreciere pentru unii dintre voi aici și din această cauză să suferiți. Atenție că energia lui Marte în Scorpion este o energie brută, a toporului. Asta înseamnă, am spus, războinic. Să faceți lucrurile cu calm pentru că s-ar putea să faceți ceva cu mâna voastră, să spuneți ceva la nervi și ulterior să suportați consecințele. Sau dacă cineva spune ceva la nervi, mai dați o șansă acelei discuții pentru că vă veți bucura. Uite, un as în mânecă, o șansă. Unii dintre voi aveți o șansă unică, ceva fantastic de bun. Vi se prezintă o situație, folosiți-vă intuiția pentru că poate fi formidabil. Uite, unii dintre voi vă temeți de relații, chiar dacă sunteți singuri și spuneți că sunteți singuri, vă temeți de apropiere, vă temeți de relații în urma unor experiențe personale care poate nu au fost până acum favorabile. Pentru alții dintre voi, ceva bun se întâmplă la voi în casă, evitați ceva, o situație neplăcută, se încheie. Inițialele sunt ZR, DO, S, D din nou și W. Un dor. Cuiva îi este dor. Ție de cineva drag sau cuiva drag de tine. De asemenea, atenție la sistemul digestiv. Pentru că aveți nevoie de lichide, supe. Ori unora dintre voi vă scade glicemia, ori din nou ajungem la ficat, la insulină. Ficatul este legat de ochi, s-ar putea să aveți provocări cu ochii, dar în spate să fie ficatul și, așa cum am spus, de fapt să fie splina. Și atunci trebuie să vedem despre ce este vorba. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi este o săptămână cu pasiune. Cineva te soarbe din priviri, este incitat, este excitat, este atras magnetic de tine, însă este și o săptămână, cum să o denumim, a cauzei și efectului, ca să nu-i mai spunem clișeic karma. Dacă este corect și autentic, se întâmplă ceea ce semene culegi, sau poate fi o săptămână în care clarifici o situație cu cineva care acum culege ceea ce a semănat. Atenție la grabă. Să fiți atenți, să nu vă grăbiți pentru că Marte în Scorpion poate veni cu accidentări. Este ca și Marte în Berbec, doar că un pic mai strategic de atât. Pentru unii dintre voi este o săptămână bună să culegeți roadele muncii voastre sau să vorbiți despre asta, negociați salariul, chestii de genul acesta. Cereți o recompensă sau vă cereți dreptul. Puteți primi un bonus unii dintre voi. Pentru alții dintre voi este o instituție sau este ceva de genul o organizație, o chestie cu niște acte. Rezolvați ceva la nivel legal, la nivel financiar, orice implică acte. Și așa cum am spus, atenție la conflicte. Nu intrați în conflicte cu cineva doar pentru că
o anume persoană a spus ceva anume. 7 de spade este și o carte a bârfei. Înainte să ajungeți la o concluzie sau să trageți o concluzie pripit, atenție că s-ar putea să vă înșelați sau să nu știți chiar toate lucrurile sau să acuzați pe nedrept pe cineva sau cineva să vă atace sau să vă acuze pe voi pe nedrept. Dar acea poveste ajunge în lumină. Se poate clarifica pentru că se poate demonstra ceea ce trebuie demonstrat. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o săptămână liniștită, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!